Bună ziua, bună seara, bună dimineața, dragii mei, bine v-am regăsit la o nouă etalare. Astăzi mi-aș dori foarte tare din partea dumneavoastră să faceți un exercițiu de imaginație și să vă gândiți la cum să veți fi dumneavoastră în următorii 5 ani, haideți să spunem așa, în următoarea perioadă. Și chiar îmi doresc să alegem una din cele trei variante pentru a afla ce mesaj v-ați oferit dumneavoastră, propriei persoane, dacă ar exista o călătorie în timp. Deci acum, cum ar fi să, eu știu, sărim peste această perioadă de 5 ani, așa ca și timp, și ceea ce ne-am transmite nouă, propriei persoane, acum. Îmi doresc foarte tare, bineînțeles, dacă doriți să participați la această etalare, zic eu, că interesantă, să alegeți una din cele trei pietricele. Pentru varianta 1 avem pietricica albă, pentru varianta a doua avem piatra verde și pentru varianta a treia avem varianta maro. Eu zic că s-ar putea să vă ajute, poate cine știe aflăm niște mesaje interesante de la dumneavoastră pentru dumneavoastră. Pentru cei care au ales prima pietricică, prima variantă, haideți să vedem ce v-ați transmite vouă, dragii mei, dragile mele, dacă ați putea să călătoriți în timp. Ca prim mesaj, o carte care mi-a atras atenția se referă la faptul că există în viața dumneavoastră la momentul acesta un dezechilibru. Sunteți așa cumva ca acea persoană care merge pe sârmă. Să nu cădeți, vă mențineți cumva în echilibru. Și cred cu tărie că este oportun să depășiți această situație și vom ști și de ce. Pentru că iată a căzut această prim mesaj, pentru că lucrurile vor merge extraordinar de bine. Acum că nava, că trenul a venit în gară, este oportun ca dumneavoastră să nu mai omiteți niciun fel de oportunitate. Este un mesaj pe care voi vi l-ați acorda, dacă ar fi posibil. Nu scăpa nicio oportunitate sau nu mai scăpa nicio oportunitate. Încearcă să treci peste toate greșelile trecutului și dacă se poate sau chiar este ca un îndemn, dacă este să mă întrebați pe mine potrivit a ceea ce simt în acest moment, urcă-te în următorul tren care îți sosește în gară, pentru că, așa cum spuneam, lucrurile vor merge extraordinar de bine. Este timpul să te decizi să construiești un nou proiect foarte mare în viața ta. Dacă vă gândiți, eu știu, la un nou plan, nouă relație, un nou obiectiv de mare amploare, este oportun să depuneți toate eforturile, pentru că cu siguranță veți avea parte de acea împlinire la care visați. Este cazul să iei o decizie în ceea ce privește continuarea construirii acestui succes, fie de undeva de unde ați lăsat, s-ar fi putut să lăsați ceva neterminat sau să nu vă mai pese sau să renunțați pur și simplu din diferite motive, nu renunța la ceea ce ai început să construiești sau dacă consideri că proiectul, visul, dorința pe care tu ai abandonat-o sau urmează să o abandonezi este justă, decizia de a abandona acest obiectiv este justă, cu siguranță este cazul să te apuci de ceva cu totul și cu totul nou, să nu rămâi acolo, să nu rămâi în acea stare, pentru că cu siguranță ceva în mod total se va întâmpla diferit. Viața voastră va avea practic o turnură diferită odată ce vă veți sui în acel tren. Deci una peste alta, în această perioadă, din ceea ce simt eu aici, aveți șanse, aveți oportunități și o oportunitate extraordinar de mare. Aici este tipsul, aici este micul detaliu care vă poate schimba totalmente viața. În momentul în care sesizați
acea oportunitate, suiți-vă în tren. Și cred că asta v-ați transmite. În momentul în care ai acea oportunitate, nora ta, urcă-te, pentru că îți va schimba total viața. Și dacă este cu posibilitate de călătorie. Deci dacă, eu știu, acea oportunitate, să zic, va fi în jurul unei călătorii, poate în altă țară, pentru o mutare, de exemplu, poate că vă doriți sau urmează să aveți în viața dumneavoastră această mutare, fie în altă țară, fie să vă schimbați locul, jobul, să, eu știu, părăsiți o relație și să vă mutați în altă relație alături de cineva sau singur, singură, nici nu contează. Există acel big time pe care nu îl trebuie, big change, acea foarte importantă schimbare și acea oportunitate pe care să nu o abandonați. Haideți să vedem ce anume vă veți mai transmite, ce ați vrea să vă transmiteți, dragii mei. Haideți să vedem, poate și din punct de vedere al iubirii, ce v-ați transmite voi. Să vedeți, au ieșit aceste cărți și o să vi le spun pe fiecare în parte, să priviți din alt punct de vedere situația dumneavoastră în acest moment. Vedeți acest cățeluș răsturnat cu piciorușele în sus, asta înseamnă să priviți și din alt unghi, din altă perspectivă această dragoste și nu în 5 ani, într-un an de zile, dacă posibil să faceți acest lucru, v-am zis, nu vă spun eu, vă spuneți dumneavoastră, cu siguranță există schimbări importante și din punct de vedere al iubirii și vă spun imediat de ce. Și este timpul ca acum, deci de acum, să priviți, să trebuiască să priviți și din altă perspectivă situația aceasta amoroasă. Adică, eu știu, poate că unii nu-și mai doresc dragoste, poate că unii nu mai speră, poate din cauza vârstei, poate din cauza situației financiare, poate din cauza faptului că au suferit extraordinar de mult. Dați o șansă. Dați o șansă, pentru că acel trend de care vorbeam ca energie generală s-ar putea să fie acea oportunitate și din punct de vedere al iubirii și posibil să nu vreți să mai iubiți pentru că ați suferit foarte mult și să ratați de fapt cea mai dragă relație și cea mai iubită relație cu potențial, cu șanse mari să rămâneți împreună. Nu vă faceți griji, pentru că pauza, asta v-ați comunica, pauza pe care o aveți acum, din punct de vedere amoros, nu va dura foarte mult. Așa că, indiferent dacă vă gândiți că poate am eu ceva, poate sunt eu unică, poate sau unic, poate am greșit eu, poate n-am greșit, poate nu știu, ceea ce gândiți dumneavoastră și vă oferă totuși acele auto-învinovățiri, considerați-o ca fiind unicitate. Așa sunt eu, unic, unică, cine mă iubește, mă iubește exact așa cum sunt. Sau cine mă va iubi, trebuie să mă iubească exact așa cum sunt. Nu uitați că sunteți unici, dragii mei, v-ați comunica în primul rând că sunteți unici și de ce vă spuneam că încercați să gândiți pozitiv în sensul că tot ceea ce vi se întâmplă în acest moment este, nu va dura foarte mult, este ca o pauză, priviți-o ca atare, priviți-o din alt punct de vedere, da, din altă perspectivă, pentru că urmează acea turnură excelentă în viața dumneavoastră și aveți această carte, acest mesaj din partea ghizilor spirituali, din partea îngerilor care spun că urmează o fază de completare și s-ar putea să știți că să fie și mai puțin. Bine, eu am zis așa, am dat o durată, zic cum v-ați vedea noastră în viitor și ce v-ați comunica vouă. Aici văd o dată de 12 sau luna a 12-a, de asta spuneam că s-ar putea să fie mult mai rapid decât, eu știu, decât vă închipuiți, dacă și dumneavoastră faceți aceste eforturi de a schimba puțin macazul gândurilor dumneavoastră către gânduri pozitive. Uitați ce carte frumoasă aveți, mai ales dacă sunteți în Gemeni, mai ales dacă sunteți în Pești, mai ales dacă sunteți Balanță, dar nu este obligatoriu, sunt semne zodiacale care predomină. Fecioară, de asemenea, Leu, Vărsător.
Va fi un timp în care dorința vi se va împlini totul la timpul lor, v-ați comunica și cu cât, cum să vă zic, aveți mai multă răbdare sau răbdarea vi se va răsplăti sau o să vă dați seama la momentul oportun de ce lucrurile s-au întâmplat la momentul în care se vor întâmpla. În acel moment puteți să vă spuneți, a, în regulă, de asta s-a întâmplat așa, pentru că a fost necesar să se întârzie îndeplinirea acestei dorințe, vorbim despre acest plan amoros. Aici este o pereche, aici sunt regăsiri, găsirea sufletului pereche, regăsirea sufletului pereche, găsirea aceleiași, găsirea perechii voastre ideale, sunteți mână în mână, este o relație de perspectivă, este ca și cum vă veți da seama ulterior de că așteptarea nu a fost în zadar, foarte frumos. În curând s-ar putea să începeți o nouă călătorie, asta spuneam, poate să fie o călătorie fizică, să mergeți la cineva, să vină cineva la dumneavoastră, să cunoașteți pe cineva care nu locuiește în același oraș cu dumneavoastră, în aceeași țară și așa mai departe, sau pur și simplu să începeți o nouă etapă în viața dumneavoastră care vă va completa pe deplin. Așa că pregătiți-vă, dragii mei, ca visele să vi se împlinească. V-ați comunica că visele dumneavoastră vi se vor împlini. Așa că cei care sunteți acum aveți toată încrederea în viitor. Esențial este să vă păstrați această credință, pentru că ceea ce vă doriți în momentul de față poate nu se îndeplinește acum, în momentul ăsta când vreți voi, acum, în 2 secunde sau ieri, dacă s-ar putea, ci răbdarea vi se va răsplăti din punct de vedere amoros cu această pereche pe viață. Cum spuneam, 12, că este lună, că este dată, că este un an, este extraordinar de important, toate de 21 și 14, sau poate să fie vârste, poate să fie, eu știu, 34, 35, 41, 46, 46, foarte mult văd aici ca și date sau date de naștere. Mă rog, cine știe despre ce este vorba și vorbeam despre această fază de completare în viața dumneavoastră, posibil să aveți parte de foarte multă diversitate, o perioadă încărcată cu tot felul de persoane care intră în viața dumneavoastră și din punct de vedere al serviciului și din punct de vedere al situației particulare, lucrurile se vor rezolva pe cale amiabilă, așa că încercați pe cât posibil, spune acest mesaj, să luați în considerare și opiniile unor persoane de încredere, pentru că veți ajunge la niște rezultate mulțumitoare de ambele părți. V-am spus, și dacă este vorba despre serviciu și dacă este vorba despre situația amoroasă sau financiară, materială, nu contează. Atâta vreme cât puneți în balanță și alte opinii, ajungeți la a mixa aceste idei care vă vor aduce diversitate, vă vor aduce noi idei, soluții. Pentru cei care au ales această primă etalare, pot să vă spun că v-ați transmite cât de... ce evoluție, de fapt, despre asta este vorba, ce evoluție frumoasă veți avea, că nu este cazul să vă faceți griji, pentru că rămâneți blocați în această situație. Cum spuneam și la începutul etalării, există acel balans, sunteți așa, în echilibristică, coborâți de pe această foară și încercați să faceți o turnură, să schimbați cumva tot ce se întâmplă negativ în viața dumneavoastră, pentru că vedeți și voi ce lucruri frumoase vă așteaptă. Este adevărat, vor fi suișuri, vor fi coborâșuri, veți discuta foarte mult, vă văd gesticulând, poate cine știe în familie, poate cine știe la serviciu, posibil să aveți un serviciu în care vorbiți foarte mult, gesticulați foarte mult, funcție de conducere sau nu, nu contează. Vă văd că parcă luați
Luați frâiele. Luați frâiele propriei situații și sunteți propriul dumneavoastră stăpân. Sunteți protagonist în filmul vieții dumneavoastră. Un mesaj special pentru voi, cei care ați ales această primă etalare, nu lăsa sau nu mai lăsa pe altcineva să îți scrie povestea vieții. Fii tu acolo, implică-te tu, ia tu deciziile pentru tine. Este adevărat, ascultă, observă mai mult și pune în aplicare tot ceea ce îți este bine, tot ceea ce îți este de folos, pentru că lucrurile sunt pe o cale ascendentă. Încearcă să te focusezi pe aspectele care, cum să vă zic, aspectele care îi privește pe cei din jurul tău. Asta posibil să implice și familia dumneavoastră sau familia extinsă. Nu vă scoateți din minte aceste aspecte și fiți cu mintea deschisă, fiți deschiși să faceți niște compromisuri. Atenție la chestiunea aceasta, că cred că este foarte important să auziți acest mesaj. În ideea de a lucra în echipă, de a lucra împreună cu cineva, mă refer la parteneriate sau chiar în iubire. Fiți deschiși. Și dacă este cazul să faceți niște compromisuri, dar repet, care vă conduc, compromisurile care vă conduc acolo în a evolua, faceți-le. Posibil să aveți nevoie de puțin mai multă flexibilitate, cred, nu? Așa este? Posibil. O să vedem. Rămâneți în echilibru. Acesta este un mesaj la fel extraordinar de important. Rămâneți în echilibru și, dacă se poate, nu știu ce am cu casca asta, că nu-mi stă deloc în ureche, dacă este posibil, încercați să abordați orice problemă, orice situație din viața dumneavoastră cu moderație. Să nu faceți abuzuri, să fiți în echilibru cu persoane, cu situații, cu evenimente. Încercați pe cât posibil să nu acționați sub impuls. Să nu acționați sub impuls, să nu fiți foarte nervoși, cu moderație tot. Și moderația este cuvântul de ordine în, probabil ați ajuns în viitor, dragii mei, dragile mele, acum facem o glumiță, dar să știți că nimic întâmplător, nimic, nu cred că această etalare a fost întâmplătoare, pentru că cine este cel mai bun susținător al dumneavoastră? Dumneavoastră înșivă. Și în viața de zi cu zi încercați să nu faceți abuzuri de niciun fel, nici din punct de vedere al sănătății, nici din punct de vedere al, eu știu, cafelei, tutunului, eu știu, regimului de viață sănătos, mesana incorpore sa. Nu? Bun, haideți să vedem un mesaj pe final din partea ghizilor spirituali acum, așa vis-a-vis de această etalare, ce v-ar transmite ghizii spiritual, știindu-vă în viitor, în, așa cum sunteți dumneavoastră în viitor, ce v-ați transmite prin intermediul minunaților ghizii spirituali pentru cei care au ales această primă etalare. Sfaturi pentru voi de la voi, dragii mei. Haideți să vedem ce v-ați transmite. Wow! A căzut această, au căzut toate aceste cărți. Dacă lucrurile nu se întâmplă în momentul de față foarte frumos, dacă lucrurile dacă nu se întâmplă așa cum vreți în acest moment, vedeți exact ceea ce am spus și la începutul etalării, așteptați. Este momentul să așteptați sau este momentul să nu acționați sub impuls. Mie nu mi se mai întâmplă, eu nu voi ajunge, eu nu voi face, eu nu voi drege, da? Deci nu este cazul să vă faceți foarte multe griji, pentru că orice
întârziere este necesară și ceea ce este cel mai important pentru voi este să, exact cum spuneam, așteptați acel semn de care vorbeam la începutul etalării. Ce frumos s-au aliniat aceste mesaje, ce frumos s-au completat mesajele de început cu mesajele de final. Look for a sign, încercați să nu scăpați acel semn care, să știți, va veni pe neașteptate sau vă va lua prin surprindere sau tot ceea ce vă va lua prin surprindere. Acordați o atenție mai mare, mai multă, indiferent despre ce este vorba, despre o oportunitate în afaceri, despre o oportunitate în iubire, despre o șansă pe care nu ați sau nu o mai așteptați, ceva ce vă va lua prin surprindere, acordați mai multă atenție, pentru că s-ar putea ca acel tren să fie cel câștigător sau acea decizie să fie câștigătoare. Așa că uitați-vă după semne și ceea ce este foarte important este să comunicați cu claritate tot ceea ce aveți de comunicat. Nu mai țineți în voi, indiferent de ce, prin ce treceți dumneavoastră, nu mai țineți în voi, comunicați, verbalizați toate emoțiile, toate sentimentele. Nu vă fie teamă, nu vă fie jenă, nu vă fie, eu știu, rușine de ceea ce simțiți. Sunteți unici, nu uitați ce vă spun ghizii și ceea ce vă spuneți și ceva ce v-ați spus dumneavoastră la începutul acestei etalări. Sunteți unici, așa că îmbrățișați-vă această unicitate și luați-vă tot timpul necesar pentru a ieși voi în avantaj. Pentru că așa cum este acest mesaj de la voi, voi veți ieși până la urmă în avantaj, chit că mai așteptați sau nu. Da, foarte, foarte drăguț, foarte interesant. Cred că o să mai fac această etalare, cred că și pentru membrii familiei mele, pentru că chiar mi se pare drăguțică. Bun, haideți să vedem pentru cei care aleg această a doua variantă, varianta pietrei verzi. Imediat să-mi notez și eu timpii. Varianta pietricelei verzi. Haideți să vedem voi, dragii mei, dacă ar fi posibil să călătoriți în timp, peste un an, 2, 3, 4, 5 ani. Îmi doresc să aflu pentru cei care aleg această a doua variantă, ce v-ați comunica voi, vouă. Voi, persoanei dumneavoastră, voi în viitor ce v-ați spune în persoanei de acum, în momentul în care vorbim. Haideți să vedem ca energie generală a acestei etalări pentru cei care au ales această a doua variantă. Ce v-ați spune voi, dragii mei, dragile mele, acum? Ce v-ați comunica? Ce v-ați comunica? Ce v-ați spune? Voi din viitor. Ca energie generală, vor fi, de fapt, ca să știți, destul de multe persoane pe lângă voi care își doresc să vă ajute. Sunt persoane, cred că și în acest moment pe lângă voi, că sunt prieteni, că sunt apropiați, oameni de încredere care vor să vă ajute, oameni care cărora placeți, vă vor în viața lor, însă dezamăgirea, tristețea, melancolia, eșecurile emoționale, într-adevăr, vă deprimă, vă definesc însă ca o lecție de viață, ca o modalitate de viață. Nu este cazul să nu lăsați să intre în viața dumneavoastră persoane și mai ales dacă vorbim despre sexul opus, fie energie feminină, fie energie masculină, postura poate să fie și inversată. Cert este că este oportun, este necesar, de fapt mai mult decât oportun, să dați voie să intre în viața dumneavoastră și alte persoane care vă doresc în viața lor, care vor să vă ajute. În perioada următoare aveți aceste șanse. Sunt oameni minunați care vor să vă sprijine în viața dumneavoastră până la urmă, dar eu cred că este foarte mult vorba despre planul acesta emoțional, sentimental, afectiv, relațional.
ori să înceapă oportunități, ori să vină în viața dumneavoastră oportunități, dar trebuie să fiți deschiși, deschise și să le vedeți, să le simțiți, să le sesizați. Foarte mult am folosit și eu sunt și peltică, fac eforturi susținute să nu vă șâșâi așa în urechi, dar vedeți, nu mai aveți încredere. Voi v-ați comunica să aveți încredere, pentru că acum, în acest moment, nu mai aveți încredere și oricine vine și vă spune și vă șoptește și vă încurajează și vă stimează și vă apreciază, pentru voi nu mai contează enorm de mult și vedeți, s-ar putea ca și voi să pierdeți din vedere anumite șanse pe care Universul vi le oferă cu atâta mărinimie. Vedeți, există cadouri pe care Universul vi le face. Așa că încearcă, v-ați spune, încearcă să te uiți în jurul tău. Zilele la care visezi, zilele pe care le visezi, viața pe care tu o visezi, ți se va clarifica atâta vreme cât nu pierzi din vedere sau nu îți pierzi din vedere visele. Nu renunța la visele tale. Eu vă spun exact, încerc să spun cât mai exact, fără a trece prin emoția mea, prin filtrul emoției mele, mesajul pe care voi singuri, singure vi l-ați transmite dacă ați putea. Haideți să vedem ce v-ați mai comunicat, dragii mei. Ce v-ați mai comunica dacă ați reveni lângă voi din viitor. Ce v-ați mai comunica? Pentru cei care au ales cea de-a doua variantă, ce v-ați mai spune? Ce v-ați mai comunica? Cum v-ați încuraja? Lăsați-vă ajutați. Dacă aveți pe lângă voi persoane de încredere, lăsați-vă ajutați, ajutate. Tot trei cărți am să iau pentru că acestea trei au ieșit. Imediat o să vă spun imediat despre ce este vorba. O, aici este vorba, dragii mei, despre un viitor destul de îndepărtat. Deci s-ar putea să ajungeți niște ființe mature, să ajungeți așa la vârsta maturității, cu nepoți, asta mă refer, pensionați, cu nepoți, cărunți, bătrânei simpatici, bătrânele simpatice și drăguțe, foarte frumos. Uitați-vă cum sunteți înconjurați, înconjurate de nepoței și tare mândri pentru ce ați realizat. Foarte frumos și recunoscător pentru toate binecuvântările pe care le-ați primit din partea Universului, din partea Divinității. Membrii familiei dumneavoastră sunt împreună, au o viață comună, parcă sunteți așa la masa de duminică, știți cum se proceda în trecut, nu mai știu acum dacă se mai face la fel. Tare frumos este atunci când familia se reunește de Crăciun, de sărbători, la masa de duminică, cum spuneam. Extraordinar de apropiați unii de ceilalți, membrii de fapt ai familiei dumneavoastră, asta în cazul în care vă veți face griji despre această situație de cum veți fi la bătrânețe, sau dacă visați să aveți așa o bătrânețe înconjurată de sau înconjurat de nepoți cu toți ceilalți membri ai familiei uniți. Despre asta este vorba, că nu mai venea. Deci toți membrii familiei noastre vor fi uniți. Copiii la fel se simt confortabili în următorii ani care vor veni. Sunteți un învățător, o învățătoare, sau poate că chiar ați fost învățător sau învățătoare, sau acum, atunci, dumneavoastră sunteți acea persoană la care copiii vin, se destăinuie, sau nepoții. Sunteți în măsură să-i sprijiniți, să le spuneți ce este rău, ce este bine. Sunteți un stâlp, sau o să deveniți un stâlp al familiei voastre. Foarte, foarte frumos.
abundență emoțională și plenitudine, mulțumiți și recunoscători pentru familia pe care o aveți, pentru viața din familie pe care o aveți. Sunteți extrem, extrem de mândri, așa că nu aveți de ce să vă faceți griji și de ce să stați în această dezamăgire, melancolie, indecizie, pentru că vedeți ce lucruri frumoase vi se vor întâmpla. Acum s-ar putea să munciți extrem de mult, v-ați transmite că este bine într-adevăr să fiți ocupați și la serviciu și acasă și cu copii și cu curățenia de acasă și așa mai departe. Este foarte bine să faceți acest lucru, dar la un moment dat s-ar putea ca toate aceste îndatoriri să vă copleșească și să obosiți foarte mult, să fiți extenuați, așa că aveți grijă puțin la această extenuare fizică și psihică, pentru că sunt posibile mici dezechilibre din punct de vedere al sănătății, al vieții personale. Încercați să nu mai luați asupra voastră tot și toată greutatea lumii. Dacă simțiți nevoia, v-ați transmite, dacă ați putea, nu mai face singură totul, nu mai face singur totul. Încearcă să ceri ajutorul, mai ales că sunt persoane de încredere care vă pot ajuta, sunt alături de voi, vă dau telefon, dar voi nu spuneți, o, vino și ajută-mă că nu mai pot. Știți, încercați să faceți și acest lucru, pentru că în felul acesta aveți și voi răgazul vostru. 15 minute pe zi, dacă cineva din familie vine și vă ajută, este perfect pentru voi să luați așa o gură de oxigen. Este adevărat că poate spuneți, da, dar nimeni nu face mai bine ca mine, nimeni nu face curățenie mai bine ca mine, nimeni nu crește copilul mai bine ca mine, nimeni nu face proiectul la serviciu mai bine ca mine. Este adevărat, dar toată această extenuare în timp s-ar putea să vă deterioreze din punct de vedere psihic și emoțional, și de aici toate acele stări de dezamăgire. Încercați să nu mai fiți în control, încercați să nu schimbați situațiile. Dacă nu pot să fac într-un moment chestiunea aceasta, nu o fac, nu pot să dorm noaptea, știți cum este, nu pot să dorm noaptea, ok, mă trezești, mă duc la televizor, dar nu mă chinui acolo, mă perpelez pe toate părțile să mă ia somn. O să mă ia somn până la urmă, știți, așa și voi. Deci nu vă mai extenuați, nu vă mai luați asupra voastră toate greutățile lumii și încercați pe cât posibil să cereți sprijin, pentru că vă face singure rău, din punct de vedere al sănătății, asta spun. Cam așa v-ați transmite și este un mesaj, cum să vă zic, parcă încercați să este mai mult ca și cum v-ați trage singur de urechi. Nu mai faci așa, pentru că o să treci prin tot felul de stări contradictorii și îți poți la un moment dat ruina sănătatea, ceea ce nu este de preferat. Creativitate, foarte multă abundență. În următoarele 3 săptămâni, 3 luni, 3 ani de zile, foarte multă creativitate. Posibil să fie, să aveți această șansă să fiți chemate la acțiune, mai ales dacă nu ați lucrat sau mai ales dacă ați luat o pauză. Poate că vă reveniți după o pauză foarte mare în care nu ați mai avut un job, de exemplu, și vreți să vă faceți ceva pe cont propriu. V-ați transmite că nu trebuie să vă faceți griji, exact așa ați spune, dragul meu, draga mea, nu-ți face nicio grijă, pentru că, și aici s-ar putea să fie vorba mai mult despre partea aceasta feminină, dar nu este obligatoriu, pentru că este vorba despre lucruri care vă vor împlini la modul personal din punct de vedere al creativității, frumuseții, și aici mă refer la tot felul de joburi, investiții în saloane de frumusețe, în artă, tot ce înseamnă artă, coafiură, manicură, eu știu, pictură. În orice caz ar putea să faceți, poate pe lângă niște joburi pe care le veți avea în viitor, și activități extra din care nu numai să câștigați niște bani în plus, dar să vă aducă un soi de mândrie personală. Uite, am reușit să fac acest lucru pentru că mi-am dorit și am făcut pe propriile mele puteri, mai ales dacă a fost o perioadă în care nu ați lucrat sau nu ați câștigat bani sau ați fost întreținut, întreținută, depinde de situație.
Din diverse motive. V-am zis, asta nu este o judecată, este pur și simplu o revenire și o reușită. Nici nu contează la ce vârstă vă apucați de ceva ce v-ați dorit să faceți. Că în tinerețe, că în copilărie, că la maturitate, nici nu contează. Este ceva ce vă va împlini și vă va aduce o mândrie extraordinară. Ați făcut asta pe spatele vostru și pe puterile voastre. Nu uitați această carte care înseamnă mândrie a unor realizări succesive în viața dumneavoastră. Va fi un timp pentru creativitate, s-ar putea la fel să dați naștere dacă situația, vârsta vă o permite, s-ar putea să aveți parte de acele nașteri, deci dacă, eu știu, aveți senzația că nu vi se mai întâmplă, mai ales dacă ați făcut și un tratament sau mai ales dacă aveți acea senzație că nu se întâmplă, aici aveți o cifră 3. Că este 3 săptămâni, că 3 luni, că 3 ani, cu siguranță, sau cu siguranță, nu spunem noi cu siguranță, Doamne ajută, poate că sunteți, de asta vă spun că sunt foarte mulți copii, copilași, ia uitați aici. Deci s-ar putea să vă doriți foarte mult familie, nepoți, copilași, o să îi aveți din câte se pare, dacă, bineînțeles, rezonați cu mesajul pe care vi-l transmiteți dumneavoastră propriei persoane. Este o foarte multă împlinire, fază de completare și în cazul vostru. Dați naștere, dacă nu este vorba de copii, deși eu cred că este vorba și despre copii aici, grija pentru ei, dați naștere unor proiecte, v-am zis, pe care le iubeați, le iubiți și pe care ceva s-a întâmplat de nu le-ați putut pune în aplicare. Sau deveniți părinți, bineînțeles, urmați-vă, dragii mei, pasiunea, v-ați comunica voi vouă, urmați-vă sau urmăreșteți pasiunea, pentru că abundența și prosperitatea se vor manifesta pentru tine. Ce frumos! Ce frumos! Haideți să vedem și un mesaj din partea ghizilor spiritual pentru voi, cei de acum. Sau ce îndemnați ghizii spiritual să vă transmită vouă? Ce îndemnați voi de atunci, din viitor, să îndemnați ghizii spiritual să vă transmită acum persoanelor voastre care sunteți acum, în acest moment? Sunt anumite compromisuri pe care trebuie să le faceți și de care poate vă este frică, așa că, exact cum spuneam și aici, încercați pe cât posibil să nu mai luați asupra voastră totul și toate lucrurile. Și acasă, și la serviciu, și în următoarea perioadă cu lucruri noi. Și dacă dați naștere unui copil, nu încercați să creșteți doar voi singure copilul, sau încercați să aveți ajutor, faceți aceste compromisuri sau este necesar, nu faceți, că nu trebuie să faceți ce zic eu. Liberul arbitru, cum spun ca de fiecare dată, vă aparține. Ca un îndemn sau ca pur și simplu o recomandare, ar fi bine, ar fi oportun să faceți compromisuri acolo, bineînțeles, unde situația vă permite, pentru binele dumneavoastră cel mai înalt și mai ales pentru a nu avea aceste suișuri, coborâșuri din punct de vedere al sănătății, pentru că sunteți obosiți sau veți fi extenuați și obosiți. Balanță, foarte mult, văd aici foarte multă balanță, foarte mult echilibru. Echilibrați-vă. Sunt anumite compromisuri pe care trebuie să le faceți cu voi înșivă. Da, bun, mulțumesc de mesaj, draga mea din viitor, dragul meu din viitor, pentru cei de acum. Faceți acele, sau este necesar să faceți acele compromisuri cu voi, deci cu compromisul cu propria persoană. Ar trebui să o las mai moale cu anumite lucruri pentru a-mi fi mie bine, pentru că uite ce viitor frumos mă așteaptă, mai ales că v-am zis, să ajungeți la o vârstă respectabilă. Bun, haideți să vedem acum și pentru persoanele care au ales această piatră maro. Pentru această piatră maro, haideți să vedem voi, dragii mei, dragile mele, cei care ați ales cea de-a treia variantă, ce anume v-ați transmite voi propriei persoane dacă ați putea să călătoriți în timp. Mesaje din viitor, din partea dumneavoastră,
persoanei care se uită acum în acest moment la această etalare plăcută și drăguță, zic eu așa, interesantă, care sper să vă aducă zâmbetul pe buze și nu numai, să vă dea, să vă ofere așa un soi de liniște de care cred că mulți dintre voi aveți nevoie. Este ca primă, eu știu, așa ca un prim mesaj care mi-a atras atenția din partea voastră către voi, este să vă susțineți pe voi și să vă luați singure apărarea, mai ales acolo unde este cazul. Nu este cazul să mai rămâneți în umbră, nu este cazul să vă temeți, nu este cazul să vă ascundeți, nu este cazul să fugiți, să nu apăreți în lumina reflectoarelor sau să nu vă susțineți punctele de vedere. Voi sunteți niște oameni puternici, puteți fi niște ființe absolut spectaculoase dacă hotărâți să ieșiți în lumina reflectoarelor. Chiar dacă este, eu știu, situația în care chiar fizic lucrați în spatele camerelor de filmat sau, eu știu, bine, păstrând proporțiile, realizați foarte multe lucruri, foarte multe proiecte și se bucură alții de, sau altele, mă rog, alte persoane de realizările voastre. Voi trebuie să ieșiți, să vă susțineți punctul de vedere, lucrări de diplomă, lucrările pe care le faceți, tot ce faceți, tot ce desenați tehnic sau nu, lucrați cu mâinile, tastatură, proiecte foarte mult, pentru că este cazul să fiți recunoscuți și veți fi recunoscuți. Veți fi recunoscuți, veți avea parte de acele de recunoștință. Nu știu dacă acum simțiți acest lucru, nu am eu nevoie de nicio recunoștință, eu știu ce pot, eu știu cine sunt, este adevărat. Lumea trebuie să vă cunoască, mai ales că depuneți foarte multe eforturi unii dintre dumneavoastră pentru realizabilitatea unor proiecte. Luați-vă meritele. Meritul este al vostru, nu lăsați pe alții să se bucure de meritele voastre, chiar dacă lucrați în echipă unii dintre voi. Iar dacă nu are cine să vă laude, laudați-vă singuri. Eu am o vorbă, de fapt nu este vorba mea, este o vorbă preluată, că modestia este, acum eu spun exact textual, nu este, eu așa tot timpul spun, modestia este pentru proști, păstrând bineînțeles proporțiile. Nu, atâta timp cât eu fac, eu pot, eu știu ce sunt, nu zic, vai, nu, că nu este, nu, nu, eu n-am făcut nimic în ideea asta. Și cred că asta cred că v-ați și transmite. Ca energie generală, situațiile prin care treceți în momentul de față necesită foarte multă maturitate. Este un mesaj pe care voi singure vi l-ați transmite persoanelor care sunteți acum și care se uită în acest moment la acest video, la această a treia etalare. Folosiți-vă de maturitate, exact cum spuneam și la începutul acestei etalări, având în permanență încredere în voi. Acceptați-vă așa cum sunteți, aveți încredere în calitățile voastre și în abilitățile voastre și aveți încredere în maturitatea voastră, pentru că deciziile pe care le veți lua ulterior vor fi încărcate de maturitate. Aveți încredere, în primul rând, în voi și în deciziile voastre. Sunteți înconjurați sau veți fi înconjurați de persoane care au cele mai bune intenții, așa că acceptați sau încercați să mai acceptați din când în când și sfaturile acestor persoane care au intenții bune. Dacă se sizați pe lângă voi ființe care vor să vă dea un sfat bun, acceptați măcar acest lucru, nu-i dați la o parte. Toate perioadele de schimbări se vor rezolva. Acest mesaj implică foarte multă umanitate, ajutor umanitar. Poate că este cazul să vă îndreptați atenția către partea aceasta umanitară, caritabilă. Cine știe, poate că, eu știu, veți lucra în acest domeniu ca asistenți maternali, asistenți sociali, de ce nu? Sau este cazul să
faceți sau să abordați, dacă aveți șansa obținerii unui astfel de job, acordați atenție, pentru că aveți așa o latură. Acum cred că știți despre voi că aveți această latură de caritabilitate, de ajutor, de întrajutorare. Aveți șanse să puteți ajuta pe cei apropiați vouă și nu mă refer numai la familia extinsă sau la prieteni sau la rude. Aveți această capacitate să ajutați oameni prin diverse situații, prin, poate, nu știu, vă faceți un canal de YouTube, uite, exact cum fac eu. Urmați-vă această pasiune, urmați-vă această latură umanitară, pentru că vă poate aduce o satisfacție extraordinară spirituală, creșteți spiritual, ajutând persoane care au nevoie de voi sufletește. Stați de vorbă cu ei. Sau poate că chiar evoluați în acest sens. Aveți o latură pe care o veți descoperi. Sau fiți atenți, acordați mult mai mult atenție acestei laturi pe care o veți descoperi. Caritabilitate, emoție, emoțional vorbind. Vă va defini, vă va redefini ca om. De asta spun, vă va redefini în mod complet și depinde de voi să faceți acest lucru sau nu. Mesajul îl aveți de la voi. Depinde de voi să puneți sau să-l puneți în aplicare. Posibil să fie, cum să vă zic, în momentul de față poate că sunteți două persoane sau sunteți exact ca două persoane care una face în mod curent ceva la job, acasă, în familie, etc., dar nu este ceea ce știți cum, nu este ceea ce vă definește. Faceți acest lucru din diverse motive, clar, financiare, materiale, să câștig niște bani, să am ce pune pe masă, am învățat să fac acest lucru sau am dat la acest liceu, la această facultate, la această școală profesională pentru a obține o meserie, dar o meserie care mi-aduce o satisfacție temporară, dar nu mă definește pe mine ca om, ca personalitate, pentru că eu mi-aș dori să fac altceva, mi-aș dori să pictez, sunt inginer, dar mi-aș dori să pictez. Sunt profesor, dar mi-ar plăcea foarte tare să îmi deschid un salon de frumusețe. Sunt constructor, lucrez în renovări interioare, exterioare și așa mai departe, dar îmi place foarte tare să cânt. Am o voce extraordinară și sunt tenor. Vorba că era cineva care tot așa activa în domeniul acesta al renovărilor și a participat la nu mai știu ce, nu România au talent. Cred că, în sfârșit, ceva de genul un concurs de talente și avea o voce absolut fantastică. Deci sunt sigură că ați înțeles despre ce este vorba și cred că acesta este mesajul pe care vreți voi să vi-l acordați dacă ați putea să călătoriți în timp și acolo sunteți unde sunteți. De asta spun că acolo voi sunteți practic în postura care vă definește. Voi sunteți niște persoane, cum spuneam, care poate sunteți, eu știu, acum sunteți niște tenori sau cântăreți extraordinari și în trecutul vostru ați fost, eu știu, profesori, etc. De asta vă spun că nu vă... și acordați atenție acum acestei laturi, pentru că vă... știți cum este, momentul în care facem ceea ce ne place, nu o să mai muncim niciodată. Este timpul acum, v-ați comunica, să fiți dumneavoastră propriul dumneavoastră șef, propriul dumneavoastră lider, să vă construiți viața. Vedeți, aceste două spun, vorbesc despre același lucru, aceste mesaje, vorbesc despre fix același lucru, vorbesc despre faptul că voi trebuie să faceți exact ceea ce vă doriți să faceți, ceea ce vă place, ceea ce place sufletului vostru. Aveți talente de conducători de asemenea, aveți talent de a puteți să vă conduceți singuri viața, singure viața. Aveți aceste abilități. Este momentul dumneavoastră să ieșiți în lumina reflectoarelor. Ia uitați, alt mesaj.
altă carte care vorbește exact despre acest lucru. Ieșiți în față, ieșiți în lumina reflectoarelor, este momentul ca voi să străluciți. Nu vă mai feriți, nu vă mai ascundeți. Mutați-vă în lumină, ieșiți în lumină, exact. Foarte frumos au aliniat și aceste cărți, s-au completat una pe cealaltă. Și străluciți, lumea vă vede și va trebui să vă vadă exact așa cum sunteți, cum străluciți, pentru că este vremea să vă susțineți pe voi, să vă luați hamul și praștia pentru a ajunge acolo unde vă doriți. Mai ales că sunteți persoane carismatice, sunteți persoane care inspiră, sunteți persoane inspiraționale. Lumea se ia după voi. De asta spuneam că este vorba despre, spuneați voi că voi vă transmiteți aceste lucruri. Este vorba despre acea latură care atinge partea aceasta, coarda, știți cum se spune, coarda sentimentală, coarda emoțională. Bucurați-vă de multele challenge-uri pe care le aveți și mai ales există această îndemn, cum să vă spun, îndemn, ieși în lumină, arată-te, lumea trebuie să te cunoască, lumea trebuie să te vadă și când, acum, vreau să vă spun că mi s-a lipit efectiv, am vrut să amestec cărțile din nou și mi s-a lipit o carte de mână, ia uitați, ieși la lumină, vedeți? Ieșiți la lumină. Aveți oportunități, aveți acest far, universul vă luminează calea, dar nu vă bagă în sac. Și de ce spun acest, de ce spuneți de fapt voi acest lucru? Pentru că ceva care vă va bucura peste măsură și vă va solicita creativitatea și mai ales dacă vorbim despre carieră, s-ar putea ca în viitorul apropiat să vi se facă o ofertă, o propunere în ceea ce privește această carieră care vă va solicita partea aceasta de care vorbeam la începutul etalării, vă va solicita creativitatea, pentru că sunteți foarte creativi. Dacă aveți această oportunitate, cel puțin nu-i dați cu piciorul. Fiți un pic atenți, pentru că acest mic detaliu pe care ați putea să-l omiteți ar construi acel vis sau v-ar duce acolo în acel viitor în care voi sunteți exact acele persoane pe care vi le doriți în viața dumneavoastră. Veți ști cine sunteți. Și lucrul acesta cred că se întâmplă mult mai devreme decât v-ați aștepta. O mișcare foarte, foarte bună veți avea în carieră sau oportunitate în carieră veți avea extraordinar care vă va schimba viața sau vă poate schimba viața dacă dați atenție acestui tren care intră în gara dumneavoastră la un moment dat. Chit că va trebui să învățați, pentru că va fi o schimbare de macaz, mai ales dacă vorbim despre o schimbare radicală a carierei, va trebui să depuneți eforturi, este adevărat, va trebui să învățați foarte mult, este adevărat, dar cine a știut din prima? Ați văzut și când mergeți la un nou job, nu există o perioadă de acomodare? Oare nu există o perioadă în care aveți un training, aveți, eu știu, trebuie să învățați de la cine știe, ce știe despre job, nu trebuie să consultați fișa postului și așa mai departe. Nu știți de la început ce urmează să faceți și atunci învățați. Aveți acea perioadă de acomodare. Nu vă fie teamă să învățați. Nu vă fie teamă de noutate, nu vă fie teamă de aceste schimbări în care va trebui să învățați. Că până la urmă, eu tot timpul îi spun fetiței mele, dacă poate Tixulescu, pot și eu, nu? Indiferent. Care e problema? Învățăm. Cât trăim, învățăm. Nu știu cine face manicură cu gel. Ia uitați. Singură, acasă, am învățat, mi-am cumpărat de pe net. Mi-am luat. Îmi place să fac chestia asta. Este o latură pur și simplu pe care o iubesc și pe care mi-am descoperit-o oricum ce am învățat eu și pentru ce m-am pregătit o viață întreagă. N-are nicio legătură cu ceea ce fac astăzi. Partea tehnică nu m-a ajutat absolut deloc. Pentru că mi-am dat seama, descoperindu-mă pe mine, că eu de fapt îmi doresc altceva. Mi-am dorit altceva toată viața.
Nu este vorba de mine. Este vorba că poate ne dorim altceva și din cauza împrejurărilor nu luăm cele mai bune decizii, mai ales în ceea ce privește această carieră, acest mesaj de carieră. Indiferent de cât învățați, indiferent de faptul că nu sunteți pregătiți sau aveți senzația că nu sunteți pregătiți, voi vouă v-ați comunica că este vremea să depuneți efort să învățați. Poate vă simțiți un pic nesiguri pe voi, nu aveți încredere poate să vă deschideți o afacere, să începeți ceva extra pe lângă joburile pe care le aveți, din cauza poate a unor neîncrederi, nesiguranțe. Dar v-ați transmite, do it anyway, fă-o oricum, nu contează. Și dacă pierzi, până la urmă, ce? Important e să participi la un concurs, nu? Asta v-ați transmite, fă-o, fă-o oricum. Acest mesaj reprezintă cineva ori din viața dumneavoastră, ori puteți fi dumneavoastră, care este acea persoană, repet, creativă, entuziastă, fascinantă. Sunteți o persoană fascinantă, fascinați, inspirați. Puteți fi un conducător, un lider. Lumea se ia după voi. Și o persoană care vreți să încercați totul. Încercați, chiar dacă aveți această nesiguranță. Cine nu riscă, nu câștigă, v-ați transmite vouă. Haideți să vedem și în plan amoros pentru cei care, wow, s-a și întors o carte aici dintr-o dată. În plan amoros, dragii mei, în plan amoros este o perioadă de care vă provoacă. Sunteți renunțați, dacă puteți, la a fi foarte certăreți. Asta v-ați comunicat dumneavoastră, pentru că vor mai fi perioade în care cu suișuri, cu coborâșuri. Și așa cum vă spun de fiecare dată, nu vă ascund și nu vă induc alte stări decât cele pe care le simt eu, sau nu vă ofer mesaje altele pe care doar le simt pe calea intuiției mele. Nu vă spun că totul este roz dacă nu este. Dar aici nu este vorba de lucrul acesta, ci de faptul că vor mai fi perioade care vă vor provoca, vor fi posibil situații în care veți cunoaște alte persoane, vechi sau noi, situații emoționale cu suișuri și coborâșuri, emoții cu suișuri și coborâșuri, certe disensiuni, ceartă de fapt, disensiune, care vă vor împinge, să știți, să luați niște decizii pe moment sau decizii sub impuls. Sunt extrem de supărat și sunteți extrem de supărat și luați decizii exact în momentul acela. V-ați comunica să nu săriți la luptă, să nu atacați primii. Vedeți? Încercați să nu atacați sau încercați, dacă se poate, v-ați transmite să fiți un pic mai încrezători în posibilitățile voastre de a riposta, dar nu atunci. Evitați certurile, evitați disensiunile, neînțelegerile, pentru că știți cum, sunteți o persoană posibil vulcanică și atunci dacă vi se bagă bățul prin gard, imediat luați foc. Vă tensionează foarte tare toate aceste persoane pe care nu le tolerați. Îndepărtați-vă de aceste ființe. Cea mai bună cale este să vă îndepărtați de ele, nu să le atacați. Sau dacă sunteți atacați pe nedrept, bineînțeles, încercați să nu reacționați la acest atac, ci să vă îndepărtați. Pentru că cea mai bună modalitate nu este atacul, niciodată. Știți cum se spune? Cel mai deștept cedează, întotdeauna. Cedați momentul lui de tensiune pentru a analiza situația și a lua cea mai bună decizie ulterior, de care nu o să vă pară rău niciodată. Aveți încredere în propria voastră persoană, aveți încredere în abilitățile voastre, în modul vostru de a acționa vis-a-vis de niște disensiuni în plan amoros. Pentru că tocmai această parte a voastră vulcanică s-ar putea să vă conducă acolo în a nu vă putea stabili într-o relație.
simțiți-vă îndreptățiți, bineînțeles, să vă apărați poziția. Asta este cu totul și cu totul altceva, indiferent de situațiile voastre afectiv-relaționale. Apărați-vă poziția, dar nu atacați. Aveți dreptul să vă scuzați că nu vreți să intre în viața dumneavoastră și alte persoane cu propriile drame. Sau în momentul în care simțiți că cineva intră în viața dumneavoastră cu forța, refuzați. Nu vreți alte drame în viața, dumneavoastră. Cine intră în viața dumneavoastră, intră cu scop clar. Nu să se plângă la voi, nu să vină în poziția aceasta de, eu știu, de victimă. Cred că v-ați săturat și voi de atâta victimizare. Nu știu neapărat dacă sunteți niște persoane certărețe și, așa cum am spus și ieri, într-o etalare, dacă ar fi cazul să dați timpul înapoi ce ați rezolva, și am avut surpriza ca majoritatea să spună că celălalt a avut vină. Bineînțeles că, de fapt, surpriza. Nu, n-am spus că n-am avut surpriză. De obicei, nu neapărat că dăm vina pe celălalt, dar există un moment în care, până atunci, lucrurile au fost ok. E, acolo s-a întâmplat ceva. Ce s-ar schimba? Știți? Deci de acolo, pentru că a fost și o perioadă frumoasă, nu? Atunci de ce să nu ne gândim că poate fiecare avem adevărul nostru, fiecare avem partea noastră de vină? În sfârșit, asta face obiectul unei alte discuții, dar are legătură cu ceea ce spun aici pentru cei care au ales a treia etalare. Din punct de vedere al relațiilor afective, să zicem așa, în viitorul vostru, dragii mei, sunteți într-o familie. Deci veți avea familie, veți fi împreună în această, familie, pentru că viața vă va, vă va binecuvânta cu o familie iubitoare. Cu fericire, o perioadă de împlinire emoțională se întrevede la orizont și s-ar putea să fie mai repede decât credeți dumneavoastră. Așa că vi se va, armonia de fapt va fi, vi se va asigura cumva, deci dacă aveți nevoie de asigurări din partea voastră din viitor pentru voi, da, veți avea această familie, veți avea această împlinire, o perioadă de armonie familială, foarte multă această noțiune de familie. S-ar putea ca voi să aveți acea capacitate să oferiți iertare sau să deveniți acele persoane care, dacă oferă iertare, înțelegere, bunătate, veți fi răsplătiți, răsplătite cu iubire necondiționată. Și cred că are legătură cu aceste, cu acest mesaj pe care vi l-ați dat, cu a nu ataca. A nu ataca, ci a ierta. Și atunci ar putea ca să fiți, acum nu vorbim despre persoana în sine, dar având în vedere că aici este vorba despre o ceartă, despre, eu știu, lucruri care v-au îndepărtat, că v-ați atacat, v-ați certat, v-ați împăcat în sfârșit, dacă nu mai atacați și iertați și înțelegeți, aveți această compasiune, aveți această, vă veți găsi în această familie, vedeți, cu armonie, cu pace, cu iertare, cu înțelegere. Foarte frumos! Sper să vă ajute aceste mesaje ale voastre, pentru că, de ce nu, este bine să ne asigurăm unii pe alții, nu noi propriile persoane, despre ceea ce se întâmplă. Un mesaj din partea voastră sau ceea ce ați dori să vă transmiteți vouă, dragii mei, dragile mele, prin intermediul îngerașilor și prin intermediul ghizilor spiritual, vouă cei de acum, cei care vă uitați acum în acest moment la cea de-a treia etalare, că ce gândiți acum să se întâmple în acest moment vis-a-vis de poate ce tot ce am discutat, sau cred că aveți nevoie de acele asigurări, reasigurări, confirmări din partea voastră, nu acum este momentul. Și când vorbesc de asta, nu acum, 2-3 zile, deci not the right time, însă sunt șanse ca într-un an
Începând aici scrie a year from now, deci un an, începând de acum sau peste un an veți avea parte de această armonie totală în viața dumneavoastră sau schimbarea aceea de carieră care vă conduce într-acolo încât să fiți cea mai bună versiune a mea. Mi-au chiorâit mațele, îmi cer scuze, nu am reușit să mănânc mare lucru astăzi. Se mai întâmplă. Da. Ah, dragii mei, cam atât în ceea ce privește această etalare. Eu m-aș bucura foarte tare dacă ați putea chiar să vorbiți cu voi din când în când, pentru că, așa cum spun, de fiecare dată noi suntem cei mai aprigi susținători ai noștri. Mi-a făcut plăcere această etalare, sper că și vouă. Vă mulțumesc foarte mult pentru înscrieri, vă mulțumesc foarte mult pentru vizualizări, pentru mesajele voastre, sunteți absolut minunați și ca de fiecare dată vă spun că așteptați-vă la ce este mai frumos din partea Universului, pentru că Universul lucrează pentru binele vostru cel mai înalt. Dacă simțiți nevoia, aveți acolo în colțul ecranului un butonaș, un clopoțel, abonați-vă și aveți în timp real toate discuțiile noastre minunate la o cafea, la un ceai, despre câte lună și stele. Dragii mei, vă pup, vă iubesc, toate cele bune, mi-a căzut și casca. Vă pup, numai bine. Pa! Vă pup! Pa, pa!